dormim și trebuie să plecăm la muncă. Vrăjitoare. Vreau să cam să vede. Are fir. Gata. I-am luat. Da. Poțiune. De viață. Iar v-a scos. Da, și ne vom juca și vom pescui. Gata va fi Nerul și Sonia va fi Nerul. Numai să plimbă, asta face. Și da. Caută și tu. Dai copaci și fă spate, în spate la castel. Nu te duc, că e prea departe. Și da, deocamdată da, nu va fi același joc. Voi juca cu Cătă mai târziu, vom face o filmare cu Brawl Stars, dar nu este o noutate pentru mine acest joc, fiindcă mai m-am jucat. Nu știu dacă este o problemă, dar în fine. Ce? Tu doar mă vezi? Nici nu mă văd. Ești la pescuit? Da. Nu te după munți. Te văd. De ce stai acolo, Cătă? Cătă, vină după mine, că am văzut niște cărbune. Nu, dar mie nu. Fac castelul. Cătă. Ai tu o idee unde să fac castelul? Nu uite un punct acolo. E prea departe, mă. Lasă-mă că fac eu drum. Cătă, fii atent. Am găsit eu un loc. Dar cât de mare vrei să-l faci? Mare. Fii atent. Face aici plat și gata. Faci drum până îl faci tu, ți se gata lopata. Vedeți ce ascultătorii? Da. Vedeți tocmai ce ziceam. Sonia. Hai să continuăm. Ce s-a descărcat? Da, ce s-a... Dacă vrei să o descărca și da, vom chiar și aici. Acest episod i-am fost Tudor alături de Cătă și Sonia. Ziceți pa! Pa, pa. Tuturor, eu sunt Tudor, sunt alături de Cătă și Sonia. Ziceți ceva? Salut! Sony? Salut! Da, și da, suntem în al doilea episod cu ei, dar pe canal al 5-lea episod. Vă mulțumesc foarte mult celor care v-ați abonat, care ați dat like și care ați dat o vizionare. Deci, nu îs fundițe și nu-s undițe. Fă-ți rost, dacă vrei undiță. Dacă mai zici, nu știu, eu îți dau kick. Nu, eu
și eu. Ce ai nevoie pentru o undiță? Vedeți că nu vrea să spună. Ai nevoie de 2 punze de pâine și de 3 bețe. Da. Bă, nu știu unde. Ce? Bă, tu ce fac? Gata. Ce? Eu deja am pescuit 6 pești. Mai ai tot ce în bază. Ai făcut rost de cărbune. Nu. Ia tot cărbunele. Care... Să apăși dacă vezi cărbune, ia-l. Dar eu nu văd nimica. Hai sus și friptă-ți cărbune. Dar n-am cărbune la mine. Bă, fă din lemn cărbune. Aia da, bine. Am uitat cărbune. Eu îi duc fac un brumă de cărbune, da? Nu, fă O de 3. 2 cărbuni, că-ți ajunge 8 orțe. Că eu deja am pescuit 7 pești. Nu ca Eu mă duc să fac 30 de torte. 8 pești. Câtă? 8 torțe. Atât am zis. 30 de torte, că am 7. Câtă? Poate găsești cărbune. Și o spargi degeaba atâtea torțe. Eu mănânc o carne de zombie, chiar dacă m-am otrăvit. Care a trăvit. Da, dar nu cu tine. Ce ai? M-am găsit oameni în ceva. Eu mă duc după că... Păi hai unde pescuiești. Am peștele meu. Bă, ce caută cu sticla aia în ăla? Ce? Poțiunea? Da. Nu, sticla aia fără poțiune. Aia au avut poțiune. Din aia cu viață. M-am făcat. Și am băut-o eu. Și da, precum vedeți, sunt la o prietenă de-a mea, tot vecină și da, filmez. Am uitat datele. Se uită la mătușa ei cu o curiozitate la mine că filmez. Trebuie să-i dai chip neapărat. Nu, nu-i dau. Dacă unul pentru toți, toți pentru unul. Dacă îi dau la Sonia, îți dau și ție. Deci jucăm toți. Tot pești care am pescuit. Nu poți să prăjești din lemn. Ce? Nu poți să pui lemn în cuptor sus și să-i prăjești. Am uitat. Hai de mine! Bă, nu pot lua din acolo jos. Din bușteni trebuie. Bucățitul. Da. Păi du-te și taie, că încesti un topor. Care mai e un pic și nu se strică. Dar nu poți lua tu doi bușteni cu toporul ăla. Doi bușteni, da. Să tu. Aici. Și da, vedeți că e puțin mai începători. Eu am mai jucat Minecraft. El mai o jucat, dar tot o uitat. Exact, că n-am mai jucat de mult. Eu mă jucam aproape zi de zi. Bă, am uitat să închid ușa acasă. Închide cătă. Bună, da, suntem în același video și s-a înoptat. Ce minune. Și, da, ne pare Eu n-am bătut din nou. Eu n-am ceacat. că Eu nu prietenii, mai știu de casă. ba știi, Da, Sonia să-i dă în sus. De casă. da, puțin că-ți trebuie. Da, mă. E câmpul ăla. Asta n-are niciun copănel căzut. Ei, cu cona. Cu cona. Unde au